Mulțumesc, domnule președinte. Declarația mea politică de astăzi se intitulează România se transformă într-o țară abandonată de generația tânără. Stimați colegi, vă vorbesc ca un român plecat în afara granițelor, care s-a întors. Ziua românilor de pretutindeni a fost marcată recent și ar fi trebuit să fie un moment de reflecție pentru noi toți cei de aici din sală, care am fost aleși să le reprezentăm interesele. Cred că de multe ori am dat greș. Nu am fost suficient de hotărât să promovăm și să scriem proiecte de lege prin care să le transmitem cetățenilor încrederea că pot să trăiască mai bine în țara lor. Milioane de români au plecat din România, de lângă copii, de lângă părinți, de lângă bunici. Și continuă să o facă cu regret în suflet că nu au șansele pe care au sperat să le aibă pentru a nu fi nevoiți să plece peste mări și țări. Românii de pretutindeni sunt cei care îi ajută și cei care i-au ajutat pe cei care au rămas în țară, pentru că inima lor va bate mereu pentru această țară și pentru cei acasă. Românii de pretutindeni sunt cei care ar dori ca mâine să se întoarcă în țară. Trimit bani, încearcă să facă investiții, dar din păcate mulți își dau seama că încă nu este aici locul lor. Nu este locul lor nici acolo, departe, dar noi nu i-am convins că ne dorim să fie aici. Stimați colegi, este de datoria noastră, măcar în acest an al centenarului, să luăm deciziile corecte, să luăm acele decizii pe care le așteaptă de la noi și românii plecați în alte țări pentru a-și câștiga traiul. Acele decizii pe care le așteaptă de la noi rudele noastre, pentru că românii de pretutindeni suntem noi, aceleași familii. Să le demonstrăm acestor români, să ne demonstrăm că ne dorim cu adevărat să ne întoarcem acasă, să se întoarcă acasă, să poată fi alături de cei dragi, să construiască un viitor pentru copiii lor aici, în țara noastră, să reconstruim împreună România. Am încredere că vom avea discernământul necesar să facem ceea ce trebuie, nu doar pentru interesul de partid sau pentru un câștig electoral efemer. Să nu lăsăm ca România să se transforme într-o țară fără tânăra generație, definitiv. Pentru că acum suntem o țară fără tânăra generație. Vă mulțumesc. V-a vorbit Pavel Popescu, deputat PNL de Timiș.